Suntem aici, în comuna Polovragi, unde un sat întreg în care trăiesc aproximativ 560 de suflete, dintre care 150 de copii marginalizați de către autorități cu bună știință, trăiesc în aceste condiții. Acești copii nu au greșit cu nimic ca să merite asta, iar noi ca și oameni trebuie să avem prioritate zero în a găsi soluții pentru ca acești oameni să crească într-un mediu uman. Astăzi se construiesc adăposturi pentru animale în care condițiile sunt mai bune decât cele în care trăiesc acești oameni. Pentru ce ați făcut aici, veți da socoteală în fața lui Dumnezeu. Angajamentul meu și al colegului meu, Ștefan Făsuiescu, este să oferim o soluție acestor oameni și o avem pregătită aici. Avem disponibil în capul satului un teren pe care îl vom pune la dispoziție și vom construi acest sat împreună cu oamenii cu suflet mare, ONG-uri, pentru copiii de aici, pentru că ei merită o viață mai bună, pentru că ei merită demnitate, pentru că ei merită să trăiască într-o societate care nu îi marginalizează și o societate care nu este alături de ei doar atunci când le cere votul. Cu Ion Iordache la Consiliul Județean avem garanția că putem realiza acest proiect. Ștefan, să trecem la treabă după 9 iunie ca să oferim oamenilor de aici acest proiect.